El poate să zici că e cu drona acum, el se zice fajnie. Da, acolo e camera. În buzunar. Păi de ce nu faci? Camera e aici. Uite, camera e fost. Da, 360. Șașa și șașa. Ah, Deci la cocina așa se 360. filmează, da. Așa, așa, așa. Ai o plombă stricată. Ai o plombă stricată.